Bogi și ei au fost și la Polyfest, dar din păcate ei a dat de echipa Stas și n-a putut să califice mai departe. Hai să vedem, avem deja semifinala cea de-a doua astăzi. Se pare că Nani versus Nani, foarte interesant, bro. Deci sunt doi brawleri foarte buni pe această hartă și eu aș fi mizat oricând la orice oră pe Nani. Nu știu, mie îmi place Nani la nebunie și e main brawler pentru mine. Ia să vedem. Deci Bogdan este pus sub presiune cu ceva damage. Ei văd că așteaptă să se regenereze, își încarcă și scutul ulterior. Bogdan vine și el cu scut acolo, un hit foarte bun din partea lui Bogdan. Încă unul la limit acolo, se ferește foarte bine și folosește gadgetul, cred că ambii și mă așteaptă gadgetul și e un hit foarte bun din partea lui Bogdan. Bogdan este Bogi. Dar așa e numele, deci o să-i spunem direct Bogdan cum îl vedem și în joc. Iar în partea dreaptă, deci în partea dreaptă Berciur are și este cel ei de vă spuneam și în partea stângă este capul Bogdan Gabriel, adică Bogdan. Se înțelege lucrul acesta ca să-i și puteți cunoaște din web-ul de pe ecran. Acolo un super foarte bun, ei probabil se regenerează, chiar dacă a încasat damage, nu i-au pus probleme lui Pem, pentru că Pem are o grămadă de HP, hituri ratate foarte mult acolo. O agresivitate foarte bună din partea lui ei. Cine și-ar fi chivuit că Pemul este atât de bună? Fii atent aici ce-i face Pemul, bro, acolo și are și tureta dacă e să și-o folosească. Dar nu cred că mai e nevoie și foarte bine acolo făcut din movement chiar Bogi. Deci este 1-1 scorul, mai sunt doar 2 brawler, Pem versus Pem. Deci pe duel se pare că Pemul e un brawler excelent. Cred că o turetă prea devreme pusă din partea lui ei. Și Bogdan și-o pune la rândul său. Se pare că și-a ținut acolo tureta, o tactică foarte bună din partea lui ei. Bogdan are și el tureta la rândul său, a fost picată din prima. Se duce acolo cu agresivitate, Bogdan face movement. 645 viață, foarte bine jucat din partea lui ei. Bă, ce tactică are ei să folosească de turetă, bro, să aibă heal în continuu. Wow, bă, incredibil. Leon versus Pem. Este ultima șansă a lui Bogdan să poată face comeback-ul contra Pem. Mamă, e dificil. Dacă ar fi în locul lui Bogdan în momentul de față, credeți-mă pe cuvânt că ar fi o problemă, bro. Pemul dă și împrăștiat. Are și pe mare. Are turetă. Wow! Și cred că și dă damage turetă acolo. E pus sub presiune Bogdan. Vai, nu vreau să fiu în pielea lui, sincer. Îl mai presează și zona. O, da. Nu știu dacă mai are scăpare de acolo. Wow! O minune îl poate salva. Încearcă acolo să bată tureta. Știe că este singura lui șansă. E foarte bine pe moment. Și-a dat super acolo, a ratat. Nu te cred, bro! S-a putea să facă comeback? A pus tureta? Wow! Ce mici, bă! La limită, chiar și cu tureta pusă jos! Lola versus Leon, bro! Mamă, nu te cred, bă, ce la limit a fost bine jucat din partea lui Bogdan pe movement. Cine și-ar fi închipuit ca să pierzi cu Pem versus Leon, bro? Lola versus Leon. Acum nu știu cât de rapid își poate încărca superul Bogdan. Totuși ei are hypercharge-ul. Dacă își pune hypercharge-ul cu superul pe Lola, o să fie o problemă. Opa! Nu spunem aici ce a făcut. Face movement acolo. E panicat. Dă hypercharge-ul prea devreme. N-are superul încărcat încă. Bogdan face movement. N-are nici superul. Cred că am văzut ceva devreme acolo pe webcam. Bogdan la limită cu 78 viață și are 1-0 în semifinala cea de-a doua. Bro, ce comeback i-a dat Bogdan aka Bogi lui ei. Cine și-ar fi închipuit? Avea Pemul contra la 2 brawleri. Și cu Leon, așa meci. Bro, mie nu-mi place Leonul, sincer, pentru că hiturile lui sunt foarte slabe de la distanță. Cel mai mare damage îl dai cu superul și când te apropii de inamic. Dar impecabil jucat Bogdan. Chiar foarte bine. Acum va începe cel de-al doilea meci din această doua semifinală și este singura șansă a lui ei să facă comeback-ul. Să fie 1-1 și ulterior 2-1. Deci cărțile încă se joacă, șansele sunt foarte mari ca să se întâmple lucrul acesta și să întoarcă scorul. Pe mine m-a bătut ei la Ploiești, zice Andrei. Ok, deci ei de la Ploiești s-a calificat, nu? Ce bine au jucat ăștia sunt randomii mei din rank, zice Cosmin. Bă, ți-ai dorit tu să fie randomii tăi din rank, sincer. Chiar ți-aș dori să ai așa random. Oricum s-au pregătit foarte mult băieții de duel. Adică în ultimul timp, ca să vă spun așa și un story time. Uite, cred că nu e nicio problemă legat de treaba asta. Bogdan, pe care îl vedeți aici, Bogi, a stat spectate pe toți. Mi-a arătat ieri, gen a venit cu tableta. A stat spectate pe toți și ce credeți? Și a făcut notițe cu toți brawlerii ce joacă fiecare jucător de aici, de la etapa asta finală, de la Craiova, de ieri. Spunea, ei joacă cu brawlerul respectiv, cu ăla. Și avea notat. Deci să vă dați seama, bă, mai rău ca la școală, frate, mi s-a părut incredibil lucrul acesta.
Dacă cumva o să mă lase după și dacă face o performanță bună, fac și o poză să vă arăt când ajung acasă pe live. Deci să nu ziceți că, bă, au venit aici cu mâinile în buzunar în vacanță, știi? Oamenii chiar s-au pregătit și chiar... Da, și-au făcut temele, pregătiți de acasă cu tot. Nu mă așteptam. Deci când mi-a arătat ieri chiar nu mă așteptam. Și zicea Agaki, bă, uite-l pe ăsta, frate, pe nebunul ăsta a venit... Bine, în ghilimele nebun, că e un lucru frumos spus. Dar a venit cu cărțile pregătite deja, cu brawlerii, știe deja ce jucăm, ce aia... S-a părut ok. Până la urmă e pe bani, e normal să se întâmple lucrul acesta. Faci orice posibil legal să câștigi, da, exact, Adi, aia zic și eu. Dacă nu era ei, eram și eu acolo, păi ai fost locul 2, Andrei, ia să vedem, avem cea de al doilea meci din a doua semifinală de astăzi. Se pare că avem Kitul versus Otis. Interesant, bro, aici. Pentru că Otisul poate să facă treabă doar cât timp are superul. Da, exact. Ce frumos acolo sărit cu ultimul hit. Dar Daryl versus Kid, băieți, nu știu ce să zic. Credeți că ar merita și ar putea să facă ceva cu acea Kid? Să sară pe Daryl? Eu nu m-aș risca. Cred că va face aceeași tactică pe care a încercat-o și Avent cu Agaki. Da, invizibilitate, îi dă niște hituri, sare pe el și acum e posibil să-l bată. Wow, la limită, bro, 700 de viață rămas! Incredibil, ce vă spuneam, nu vrei să riști să sari în Daryl, pentru că dă damage foarte mare din apropiere. Lumi versus Daryl, un pic foarte bun. Dacă stau să mă gândesc bine, Daryl, ce contra are Daryl? Spuneți-mi voi mie, în momentul acesta pe chat. Ce contra are Daryl? Ceva care să-i pună stun pe super, cred că un Otis dacă era. Sau o Pem. Dar acum se duce cu superul în el, are și scutul, dă și damage mare din apropiere. Pentru Lumi, bro, Cordelius, da, și Cordelius era contra, dar cine se risca? Eu uz mini P.E.K.K.A, zice Florin. Ia uite, bro, cât de calm. Cât de calm și de bine l-a luat. Și acum e Chester versus Daryl, bro. Da. Aici se va juca. Și Chester dă mare damage din apropiere. Sincer, cu ce ar putea să-i dea contră? Să-și încarce superul ei, să aibă superul ăla de stun. Și dacă se apropie de el, Bogdan, salut, îi dă stun, hituri și aia a fost. Dar Daryl are 2 superuri și plus scutul acela care este foarte toxic. La limită o să fie meciul ăsta aici. Chiar sunt curios să vedem. Ambii stau pasivi. Bă, ce? Bogdan se duce în zonă, bro? Mă, ce e asta? Da, cred că își păstrează superul pentru Chester, bro. Incredibil și Hypercharge. No way, bro. Și-a cărcat superul și Hypercharge-ul cu Daryl. S-a dus în zonă. Dar uite ce greșeală face aici. Uite ce greșeală, bro, Bogdan. Bro, a riscat să țină Hypercharge-ul și superul ca efectiv să pună presiune doar și să răiește acel super. E prea crazy, Bogdan. Deci dacă câștigă aici, are heal acolo ei, îl ajută heal-ul. 300 viață, Bogdan. Bro, nu se poate așa ceva. Cred că vedem deja pe web. Eu stau pe scaun aici, nu se poate așa ceva. Bro. Deci, efectiv, a pierdut pe mâna lui. Eu mă riscam și mă duceam cu Daryl, cu superul și Hypercharge-ul în Chester. Nu. Da, eu o riscam. Că ne spune și producția aici dacă o riscam. Să nu ziceți că vorbesc singur. cu vocile din capul meu. Bă, Nu, că am luat un loc. Mă ia cu răuț. A vrut să facă top 10 aura moment. Bă, a vrut să facă un moment din ăla de TikTok. Crazy, bă. Și voi vă dați seama acum ei să-i dea gen să întoarcă scorul. Avem și FIFA aici pe fundal, da. În zona specială. Destinată FIFA. A fost frumos la Craiova. Pentru cei care n-ați venit și ați ratat, asta e. Nu știu dacă anul viitor o să se mai țină la Craiova. Habar n-avem orașele, să vi le spunem de pe acum. Și chiar vreau să spuneți în comentarii de unde sunteți voi și unde vreți să se țină aceste evenimente. În ce mall ați vrea să venim pe viitor, în ce oraș. Chiar sunt mega curios să-mi spuneți acolo, în comentarii. Dâmbovița Mall. Ia să vedem. Asta este semifinala decisivă. Kid versus Edgar.
foarte tare. Oare chiar Bogi știa că va avea kit-ul și a luat Edgarul să-i dea contră? Chiar sunt curios de treaba asta. Dar nu aș sări sincer cu kit în Edgar. Se pare că Edgarul îi dă contră kit, îi dă niște hituri. Opa! Opa! Ce-a fost manevra asta aici? Bine, Bogdan! Bine de tot cu scutul acela. Eu credeam că are cel de încărcat. Opa! Nu se poate. Nu se poate, ce hituri! Kit-ul dă mai la distanță, bro! Cred că așteaptă să sară cu super. Nu! Nu! Bogdan iară pierde pe mâna lui! N-ai, viața mea! Willow vs Kid, băieți. Willow vs Kid, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Spuneți-mi, vă rog. Oh, bune hituri din partea lui Bogdan. Bine de tot acolo. L-a pus o presiune. Ia să vedem dacă cumva scapă acolo. A sărit, a dat gadgetul. Are avantaj Bogdan acolo. Wow, la limită, 200 de viață rămas, incredibil, mă, ce meci! Poate că nu pare spectaculos, dar nu ați vrea să fiți puși în pielea lor. Acum are un mic avantaj Bogdan din punct de vedere al pereților, de fapt a pereților, în fine, înțelegeți voi ideea, dar chestia e că sunt foarte mici și îi dă un super foarte bun acolo, trebuie să se bage neapărat în pământ. 100 viață Bogdan acolo, bro. Culmea e că și ei este foarte low HP. O să fie ciudat, pentru că probabil să aștepte zona Bogdan să dea superul și să-l bage în zonă pe ei. A dat și Hypercharge-ul. Ia să vedem ce face acolo. Îl pune cu o presiune și bine acolo s-a băgat în pământ. Este ultima șansă a lui ei să poată întoarce meciul și nu cred că se va mai întâmpla lucrul acesta. Chester nu are superul încărcat. Willow are pereți. Zona va veni. Bogdan are șanse de 90% să câștige meciul acesta și mai are și superul încărcat să-l poată lua pe ei, să-l ducă în zonă manipulându-l cu superul acela. Știți deja ce face Willow, nu cred că mai are sens să vă explic. Că nu cred că e cineva de pe live de pe aici care nu se joacă Brawl Stars și nu știe ce face Willow. Dar din punct de vedere al contrei, Bogdan este peste ei. Ei trebuie să facă o rugăciune acum în gând să-și încarce superul rapid. Nu! A ratat Bogdan! A ratat Bogdan superul și ei îl bate la limită. Fai cât a cotat un super acolo. Chester vs Chester și ei are iar superul. Na! Se repetă legenda, bro. Bă, voi observați pe duel un super ce face, mă? Voi observați cât de mult contează un super ratat? Gândiți-vă dacă îl lua și îl ducea în zonă, era mai departe ei. Bogdan, scuze, și îl bătea pe ei. Oh, no. Acum nu vreau să fiu în pielea lui Bogdan. Dacă mai devreme vă ziceam să nu fiu în pielea lui ei. Are un avantaj de super, dar niciunul nu știm. A ratat super, ok, acum e de la egal bătaia. Bine că n-a avut ăla de spart pereții, bro. Un hit foarte bun din partea lui Bogdan. Și se duce acolo agresiv. Bogdan. Hit la limită, 546 și a câștigat ei, a trecut mai departe în finală, bro. Incredibil, îl avem aici în prim plan pe ei. Meci foarte aproape, bro. Meciuri la limită. Bro, hai să fim fair play, hai să aplaudăm, bro. De ce sunteți hater? Nu înțeleg. Nu înțeleg, bro. Hai cu rând de aplauze, vă rog din suflet, dacă se poate. Bro, trebuie fair play. Gândiți-vă doar puțin că a fost limită, efectiv. Puteau ambii să treacă mai departe. Ori ei, ori Bogdan.